Domnule ministru, bună ziua! Eu vă mulțumesc mult că ați găsit timp pentru noi și că ați acceptat invitația. Bună ziua, bine m-am găsit. Eu propun să începem cu ce e mai plăcut și totodată ce e mai dureros. Vorbim despre reforme. Reforma manualelor școlare. Ministerul promite manuale mai ușoare, mai atractive și împărțite în două volume cu investiții de sute de milioane de lei. Pe alocuri grație fondurilor europene. Cum vă asigurați că aceste manuale vor ajunge în timp în școli și că nu vor fi doar mai colorate? Noi suntem în proces de revizuire curriculară, respectiv la finalul acestui an vom avea un curriculum nou la majoritatea disciplinelor școlare, iar deja în 2027 ar urma el să fie aplicat în școli și atunci obiectivul nostru este să ne asigurăm că manualele vin la pachet cu curriculumul și nu avem o desincronizare în acest sens. Respectiv, avem nevoie ca aproximativ 50% din toate manualele școlare până în 2027 să fie reeditate și asta înseamnă și o mare oportunitate să le facem mai calitative decât până acum. Pentru ca să fie posibil acest lucru, s-a modificat legea achizițiilor publice, în așa fel încât în procesul de achiziții 90% din greutatea deciziei să fie luată pe baza calității manualului și doar 10% să depindă de preț. Punem accentul pe calitate, nu pe preț. În al doilea rând vom avea o școală a autorilor de manuale. Acum, în primăvara acestui an, ne dorim să putem să recrutăm o nouă generație de autori, să instruim, să-i pregătim și să avem un spectru mai larg de experți care să mizăm în acest proces de editare. Suplimentar se vor modifica caietele de sarcini pentru manualele școlare, vom îmbunătăți procedura de evaluare, vom fi dispuși să cheltuim până la 10% din costul de elaborare a unui manual pentru evaluarea acesteia, să plătim mai bine, cu alte cuvinte, inclusiv evaluatorii, să ne-am rezervat dreptul ca manualul să fie inclusiv transmis în școli, dacă reușim în timp, pentru a fi pilotat și să avem un feedback și din partea sistemului, nu doar din partea grupului de evaluatori, care de regulă constituie 5 persoane. Vom putea să contractăm și persoane în afara grupului de evaluatori ca să mai arunci un ochi peste acest manuscris și să ne asigurăm că avem cât mai multe păreri privind manualul. Și nu în ultimul rând, la discipline precum matematica, vom merge pe o opțiune unde vom procura un manual, de fapt, manualele din clasa 1-a 12 din Estonia la matematică, le vom localiza și le vom traduce în așa fel încât să se alinieze curriculumului național, dar în același timp să respecte și să pornească de la abordarea pedagogică care există în Estonia și asta sperăm să dea un imbold pe dimensiunea calității manualelor de matematică în mod special, dar și în general să vedem manuale mai bune în următoarea iterație. Despre ce sume vorbim atunci când vine de restructurarea ce ține de manuale și cine investește? Statul Republica Moldova, din bugetul de stat, acoperă costul pentru elaborarea manualelor. Acum, în această nouă generație, vom fi dispuși să alocăm un buget mai mare din bugetul de stat, în primul rând. În același timp, pentru drepturile de adaptare și traducerea manualelor estoniene, am reușit să identificăm spor din partea Uniunii Europene prin UNDP, ei urmând să acopere integral costul drepturilor de autor, de traducere și de localizare, noi urmând doar să acoperim costurile pentru tipărirea acestor manuale. Ați menționat și noua metodă de evaluare a elevilor fără repetiție. Noile reguli prevăd că elevii din ciclu primar și gimnazial nu mai pot fi declarați repetenți. Sunt temeri, sunt întrebări și cum răspundeți acelor profesori care se tem că această abordare ar putea reduce responsabilitatea elevilor față de studii? De fapt, asta este o prevedere mai veche din Codul Educației, care pur și simplu nu a fost transpusă la nivelul ordinului Ministerului. Deja de mai mulți ani în sistemul nostru educațional, elevii nu pot rămâne repetenți. Ei sunt trecuți dintr-o clasă în alta până în clasa 9, când se finalizează învățământul obligatoriu, respectiv
nu avem această instituție a repetenției deja de mai mulți ani. În acest sens, modificarea de regulament este una tehnică mai degrabă. S-a mers pe această opțiune anterior, anume pentru a ne asigura că nu avem situații când un copil de clasă de 15 ani învață în clasa a doua. Vă dați seama că nu este potrivit pentru dinamica de grup. Și profesorii au suficiente instrumente prin care să atenționeze un elev, părinții acestuia în cazul în care înregistrează eșec școlar, altul decât să-l lase repetent. Repetenția nu funcționează, de păcate, nu registra rezultatele scontate și, într-un final, genera și asemenea decalaje de vârstă în interiorul unor clase, fapt care periclita procesul educațional. Se oferă oare și sprijin concret pentru acești elevi pentru ca ei să nu rămână în urmă? Acum, fiecare instituție de învățământ, conform metodologiei de repartizare a timpului de muncă, are posibilitatea și este și obligată, de fapt, cu implicarea profesorilor, să ofere suport celor care înregistrează dificultăți în a însuși curriculumul în cadrul orelor. Profesorii au 2 ore pe săptămână pe care ar trebui să le aloce pentru susținerea acestor elevi în cadrul consultațiilor și școlile pot face uz de acest lucru. Din acest an, pe fundalul asigurării studiei examenului de clasa 9, vedem multe instituții de învățământ la nivel de țară care au început să facă uz plenar de aceste prevederi și să ofere, în esență, lecții remediale pentru elevi ca să-i susțină în pregătirea de examenul de clasa 9. Dacă continuăm să vorbim despre reforme, a fost promisă debirocratizarea. Ați anunțat un nou pachet de măsuri pentru reducerea birocrației în școli și ați vorbit despre mai multă încredere în profesori și directori. Pentru noi, cât mai explicit, ce hârtii și rapoarte dispar din școli și ce rămâne obligatoriu? Și cum vedeți că sistemul funcționează corect atunci când controlul birocratic este redus? Este cel de-al 4-lea pachet de debirocratizare deja, pe care îl promovăm. În ultimii 4 ani de zile am simplificat la maxim procesele administrative, am eliminat o mulțime de documente, rapoarte care erau în nomenclator, am pus la dispoziția întregului sistem planuri didactice. Asta înseamnă că profesorii nu mai trebuie de sine stătător să descrie ce fac la fiecare lecție. Practic am standardizat aceste planuri. Mai mult de 20.000 de planuri didactice au fost publicate pe pagina Ministerului și sistemul le utilizează. Asta sute de mii de ore de lucru economisite. În același timp am avut un amplu proces de consultare și am mai identificat lucruri care pot fi simplificate. Probabil 2 cele mai importante țin de acordarea gradelor didactice. Profesorii au grade didactice care trebuie să le reconfirme sau trebuiau până acum să le reconfirme fiecare 5 ani de zile și pentru ca să facă lucrul ăsta trebuiau să ducă la cursuri, să strângă dovezi cu privire la participare la tot felul de activități. Acum spunem în felul următor, pentru acei profesori care deja de 2 ori au obținut gradul didactic 2, vor putea la a 3-a confirmare să-l obțină pe viață și nu vor mai trebui să parcurgă toate aceste procese de colectare documentației care să demonstreze capacitățile lor profesionale. Pentru cei care au gradul didactic 1, după a 2-a stabilire, el se acordă pe viață. Cei cu grad didactic superior, de mai mult timp deja, după stabilirea inițială, era și stabilit pe viață. Deci asta va simplifica foarte mult. Asta cred că a fost una dintre principalele solicitări pe care le-am auzit din sistem și răspundem prin aceste modificări. O a doua modificare ține de petrecerea timpului în interiorul școlii sau în instituție pe durata vacanțelor. Până acum, profesorii, inclusiv în vacanțe, erau obligați să vină la școală, chiar dacă nu se desfășura per se un proces educațional. Acum se inversează lucrurile, profesorii pot lucra de acasă pe durata vacanțelor și directorii îi vor putea obliga cel mult 2 zile pe săptămână pe durata vacanțelor să vină la școală la strictă necesitate, dacă se desfășoară anumite activități în grup sau cursuri de formare continuă sau mai știu ce altceva.
Pe lângă asta sunt o mulțime de lucruri mai mărunte, de tot felul de acte care se exclud, se simplifică iarăși nomenclatorul, dar ceea ce cred că o să aprecieze cel mai mult profesorii sunt anume astea două. Și suplimentar avem o inițiativă să îngustăm marja de discreție a direcțiilor de învățământ, care de fapt sunt cele care reprezintă fondatorul instituțiilor de învățământ, în așa numitele inspecții pe care ei le au. Pentru că Ministerul a renunțat la inspecții încă din 2023, noi nu mai facem evaluarea externă a școlilor. Pe noi am zis că mai mult contează rezultatele școlare, contează eventual anumite chestionare care se întâmplă în instituții, bunăstarea elevilor, decât verificarea ad literam a corectitudinii documentației școlare. Inspecțiile sau direcțiile de învățământ încă nu au interiorizat această abordare și atunci o să le îngustăm marja de decizii și posibilitățile de a desfășura asemenea vizite inopinate și spectrul de lucruri pe care le pot verifica, anume pentru că acea abordare despre care am zis, mergem pe încredere, oferim mai mult timp profesorilor pentru elevi și mai puțin timp pentru hârtii, să fie preluată și replicată și la nivelul direcțiilor de învățământ, care, vă ziceam, nu întotdeauna împărtășesc această filozofie pe care noi o promovăm cu multă convingere. Apropo, dacă continuăm să vorbim despre digitalizare și muncă la distanță pentru profesori, întrebarea ferească, va funcționa același mecanism și în localități rurale? Explic de ce. Eu vin de la nord și eu știu că unele reforme uneori întârzie să ajungă nu doar la capitală sau capitala de nord a Republicii Moldova. Și cum se asigură Ministerul că infrastructura digitală va funcționa în localități rurale? Noi am venit cu investiții în majoritatea instituțiilor de învățământ. În ultimii câțiva ani au ajuns și calculatoare, și table interactive și laboratoare digitale, tot la nordul, sudul, centrul țării. Chiar săptămâna trecută am fost în Drochea, în Dăndușeni, am inaugurat acolo câte 3-4 laboratoare moderne de chimie, fizică, biologie, matematică, cu toate cele necesare. Deci ajunge tehnologia pe întreg teritoriu. Dacă vă referiți la catalogul electronic și la faptul că el va deveni obligatoriu pentru toate școlile, practic, din septembrie 2026, cu o perioadă de pilotare de 6 luni, atunci, eventual, dacă vom constata că sunt unele școli care vor invoca că nu pot să-l aplice din lipsa dispozitivelor, deși m-aș mira să fie asemenea situații, dar dacă vor fi, noi vom ajuta financiar, vom procura acele dispozitive ca să nu existe niciun fel de impedimente pentru a digitaliza acest proces de evidență a rezultatelor școlare. Domnule ministru, eu vreau să trecem la o altă temă legată de educația interculturală și suport minorităților naționale. Noi am vorbit astăzi cu Mihai Peicov și Ministerul Educației elaborează materiale de suport pentru disciplina de istorie, cultură și tradiția popoarelor, destinate elevilor din minoritățile naționale. Cum garantați că aceste conținuturi vor promova coeziunea socială și nu vor crea percepții de segregare sau tratament diferențiat în școli? Bine, într-adevăr, aceste discipline există în școlile alolingve în funcție de etnia copiilor. Avem discipline orientate spre copiii bulgari, ucraineni, ruși, romi, găgăuși. Menirea acestor discipline fiind să le ofere ocazia să-și descopere ei însuși cultura și tradițiile poporului sau etniei pe care o reprezintă. În premieră, cred că ultimii 2-3 ani de zile, noi le-am elaborat aceste curicule la nivel de minister. Ne-am asigurat că conținuturile care sunt incluse acolo, mai ales la istoria și tradiția poporului rus, erau întrebări și probleme anterior, corespund viziunilor naționale, sunt aliniate la direcția în care merge Republica Moldova și nu promovează anumite narative false sau nu servesc intereselor unui alt stat. Asta a fost foarte important. Am luat sub control, sub monitorizare acest subiect și ne-am asigurat că noile, mai bine zis, până acum nici nu a existat curicule la aceste discipline, la unele dintre ele, la unele clase. Curiculumul care a fost elaborat reflectă pe deplin ceea ce ne dorim să se predea în cadrul acestor discipline și nu fragmentează mai tare societatea moldovenească.
Să înțelegem că această disciplină de istorie-cultură a Rusiei va rămâne în continuare în curriculum. Aici e foarte important să menționăm, nu vorbim de istoria și cultura Rusiei, a Federației Ruse, vorbim de istoria și cultura poporului rus pe teritoriul Republicii Moldova. În cadrul acestei discipline, elevii au ocazia să descopere cum etnicii ruși au contribuit la diferite etape ale istoriei, la viața socială, politică, economică a țării de pe acest teritoriu, respectiv este o ocazie să înțeleagă cum s-au integrat aceste minorități în istoria mai largă a Republicii Moldova și a statelor care au existat pe acest teritoriu în ultimele secole. Și totodată, în fiecare dintre aceste discipline sunt inserate și module legate de istoria națională, istoria românilor și, pe de altă parte, istoria altor minorități de pe acest teritoriu. Promovăm și dialogul intercultural neapărat prin intermediul acestor discipline. Și vreau să încheiem cu o întrebare care bucură unii și apar dubii la alții. Eu vorbesc despre revenirea tinerilor care studiază peste hotare. Mulți studiază peste Prut în România, alții studiază în alte state europene. Unii spun că, de fapt, nu. Tineri moldoveni, nu revin în Republica Moldova și sunt falsuri. Cum răspundem acestor falsuri și care sunt statisticile de revenire și ce face Ministerul Educației concret ca să țină tinerii acasă și să întoarcă tinerii din diaspora? Obiectivul nostru major, după cum știți, l-am mai declarat, este ca până în 2028-2029, 7 din 10 absolvenți de licee din țară să rămână la studii în Republica Moldova. Avem o dinamică foarte bună în ultimii ani în acest sens. Am pornit de la 5 din 10, anul trecut am avut 6 din 10 și mergem în crezători spre 7 din 10. Admiterea la universitățile din țară este în creștere. Avem o campanie care o repetăm a 2 ani deja, învață în Moldova, investim în infrastructură, în laboratoare, în cămine, în dotări, în universitățile noastre, asta se simte, asta se vede. În cadrul campaniei vom avea mai mult de 6.000 de elevi care vor veni să viziteze universitățile noastre pe teritoriul întregii țări, suplimentar cei din Chișinău. Vom avea 8 târguri regionale, vom avea un festival mare al universităților la Arena Chișinău pe 24 mai. Și cred că asta va ajuta la îmbunătățirea rezultatelor. Suplimentar vom revizui bursele în curând pentru tinerii noștri ca să oferim și un stimulant suplimentar mai mare de a rămâne în țară. Pe dimensiunea celor care sunt psihotare, n-am aici să vă ofer o statistică, dar anecdotal, interesul tinerilor noștri de a reveni este tot mai mare, inclusiv în guvern, inclusiv la nivel de secretar de stat și în funcțiile publice din ministere. Avem mulți tineri cu studii psihotare, lucruri care mă bucură. Înseamnă că inclusiv funcția sau responsabilitatea publică devine din ce în ce mai atractivă pentru ei și îi vedem regăsindu-se în instituțiile noastre, ne mai vorbim deja de mediul privat, unde salariile sunt și mai competitive și numărul lor probabil este și mai mare. Domnule ministru, și pe final sunteți la al doilea mandat. Care, după părerea dumneavoastră, este cea mai mare reușită în primul mandat și care sunt 2 obiective principale pentru următorii 3 ani? Cred că pentru primul mandat reușita de bază este investiția în universități, modernizarea dramatică a sistemului în ultimii 4 ani de zile. Am avut mai mult de 500 de milioane de lei care s-au valorificat și asta a dus la această creștere a admiterii, care mă bucură foarte mult pentru că dă speranțe, dă încredere, tinerii capătă încredere în studiile în țară și asta este foarte important. A doilea, probabil, cel mai important rezultat ține de pornirea proiectului Școlile Model, o investiție enormă de mai mult de 100 de milioane de euro, care încet se produce, suntem la diferite etape, undeva avem proiectul tehnic, undeva deja încep reparațiile, iată am inaugurat primele laboratoare, săptămâna trecută vă ziceam, și o să fie un proiect așa de țară, pe 5-7 ani înainte, cel puțin, să ajungem să avem 90 de școli reparate, modernizate la standarde europene. Pentru acest mandat mizez mult pe revizuirea curriculară, sper să
putem să schimbăm aici paradigma pe manualele școlare. Asta va conta enorm pentru elevi, pentru profesori, pentru părinți. 2027 este un an crucial. Continui investițiile în infrastructură, cu școlile model, cu infrastructura universitară. În total, probabil avem mai mult de 300 de milioane de euro pe toate nivelurile pe care trebuie să le valorificăm în următorii 4 ani, de la școli profesionale până la grădinițe. Și sunt resurse de la Uniunea Europeană, de la alți parteneri, scriem aceste proiecte, ne ținem de investiții, un proces foarte complex. Și un al treilea obiectiv major ține în continuare de creșterea atractivității sistemului nostru de învățământ superior și acel 7 din 10 despre care vă spuneam. Ne-am dorit foarte mult să ajungem acolo, să vedem cât mai mulți tineri care rămân la noi în țară și să putem să ne mândrim cu atractivitatea sistemului în plan regional. Eu vă mulțumesc mult pentru timpul acordat și că v-ați conectat la